Salut, bine v-am regăsit la un nou joc pe canal. Mi se pare distractiv și am zis să îl fac și eu, băi, ca să strâng mulți bani. Știu că trebuie să strângi bani la el. O să fac și cont pe el. O să-mi fac și cont. Dar hai! Loading. Hai! Acum ne învață, dar știu să fac. Așa, să sărim acum. Hop! Așa. Și aici. Hop! Hop! Ok. Știu să trebuie să dau asta. Să vezi grijă la jocul acesta. A, uite. Acum. Începe. Să vă dați când vine trenul. X. 2. Mă prins. Am numai 3 bănuți. Vreți să vedeți? A, știți cât? 5. Ok, și mulți bani. Hai să facem contul. Revin imediat. Ok, revenit. Haide. Nu să folosim că după aia... Nu. Avem 95 de chei și foarte mulți bani. Dar dacă eu nu m-am jucat, mi-a dat de la fan. X și tu. Ok? X și tu. După aia avem ceva, un cub de ăsta. O să vedem ce cub. Așa. No. Ok. Ok. Hai să mai cumpărăm skateboard-uri. 30. Și unul. Ne cumpărăm până să termină bani. Ok, 5 bănuți și 44 de skateboard-uri. Așa să înțeleg. Deci 44 de skateboard-uri. O să strâng mulți bănuți. Bă, bine, nu mai fă ăsta. Și tu. Gata. Și-a făcut o cutiuță de fier. A, uite. Nu cutiuță. Bănuți. Că ne arată acolo sus ce-am câștigat. Oh, God. Facem asta. Asta 5, 112. Hai. Jardin fier. Dar pe ce să sărim pe chestia aia? My God. Hai. Cutiuță. Vreau să strâng mulți bani. Acum am 44 de bani. De ăsta. Știți voi. Și vreau să strâng și multe chei.
2. Haide, haide. 2. Oh my god. Iar ce să fac să se vadă. Wow. Dar multe spray-uri, știți ce cu spray-urile astea? Hai să vă arăt. Bă. Haide. Hai. Listen. Ok, fuck. Haide. Așa. Așa. Oh yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Yes. Acum mergem aici. Și este așa. Stai. Ok. Bă, da. De unde am luat? De unde? Da, ca să știu. Ne ducem aici. Ducem la spray-uri. Și aici luăm 3 spray-uri, 3 de-astea. 3 chei. După aia 5 chei. După aia chei. Avem, în total avem 26 de chei. Ok, 26 de chei avem. Hai să luăm asta. Așa. Un om. Nu. Știu că ăsta l-am. Știu. Aici. Da, asta. Hai. Ai 3 de lăsă. Oh, fuck. S-a făcut și acolo. Nu. Nu merge. Haide. Haide. Oh, da. Așa, perfect. Fuck. Haide. Fuck. Oh. Haide. Și dați cum poate scrie nostru. Fuck. Ok, sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, să apăsați butonul de like. Să mai scrieți în comentarii ce jocuri și ce mai vreți să fac. Eu o să fac. Să-mi scrieți în comentarii ceva șmecher, dacă vreți. Să-mi scrieți în comentarii, da. Eu o să vă răspund. Tot timpul să am telefonul la încărcat. Nu o să vă mint.
Dar da, ok, sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să puneți și voi acolo jos un like. Și noi ne vedem data viitoare. Așa și fac. Haide și pa, pa.